astăzi ne jucăm Scream Game sau nu știu cum se spune, doar că ne jucăm Scream Game. Hai să fugim, dar înainte nu era așa. Nu înțeleg, s-a schimbat foarte mult. Înainte nu era așa, nu puteai să te pui jos. Trebuia să stai așa și să fugi. Și de astea. What? Nu era așa. Mai e 30 secunde. Hai să... Ok, mai trebuie 5 player, adică... Nu mai... Ba nu. Ia, mai trebuie un player. Un player, așa. Să dăm 50 de player. Deci jucăm sezonul 2, nu 3, pentru că, nu găsesc acel care s-a jucat și Sky și Silvatic Stone, da. Eu mă joc decât sezonul 2 aici. Poate o să ne jucăm sezonul 3, cine știe. Că, da, cred că o să ne jucăm și sezonul 3 cândva, prin episoade. Se teleportează, dar înainte dura mai puțin să se teleporteze. Nu înțeleg de ce, dar nu mă contează. Hai, am ajuns. What? Înainte nu era deloc așa. Dar de la maxim, da? Da. Bă, frate, înainte nu era așa. Sau poate s-a băgat update și s-a pus și sezonul 3 în asta. În asta era doar 2. Dar cine știe, poate s-a băgat și 3. Fără să observ, uite, ăștia doi sunt gardieni. Hai să vedem. Skip. Skip, frate, ce voi? Skip. Că noi știm deja. Skip. Skip, te rog. Mă, eu am apăsat pe Scream Game. Ăsta ce e? Nu era așa, credeți-mă. Ok, dar nu e bun și ăsta. Ok, hai să vedem. Și red light. Îl lasă mișcat. Nu e corect. Și eu lasă mișcat. Bă, ați văzut? Red light. Și eu nu mai spun că ați văzut că mereu după ce spuneam eu se punea red light. Așa. E puțină gălăgie pe aici pentru că nu sunt la mine acasă. Dacă mișc capul nu se pune, nu? Nu se pune. Nu sunt, dar sunt plecată undeva și este mai gălăgie pe aici. Nu sunt... Doamne... Șurel... Lasă mișcat, nu-i corect. S-a mișcat. Este... Nu se mișcă capul în jocul ăsta. Nu mă concentrează jocul ăsta. Dar nu era Scream Game. Hai să ne întoarcem. Data viitoare cred că o să mă fac Guardian sau ceva de genul. Dă-mi banii aia. Glumeam. Nu glumeam, dă-mi. Dar nu ne dai niciunul. Aolo. Lăsați-mă, face o pușca voastră. Așa, hai să vedem. Acum este jocul acesta cu biscuiterul, nu? Da, asta e. Păi și eu cum îi fac atât așa? Deci sunt serioasă asta, nu înțeleg. Ușurel să nu-l rupem.
face. Credeți că o fac? E cam căpată, dar nu-i nimic, nu? Este făcut-o, Doamne! Este! Am făcut-o! Eu nu încurc pe nimeni pentru că nu vreau să supre nimeni pe mine. Și am câștigat. Am câștigat. Bă, eu nu știam, frate. Trebuie să rămânem aici? Bine, mă joc și eu prin topogane prin astea. Perfect. Ok. Ba. Ei. Așa, bam. Și bam. Nu merge. Știi ceva, frate? Eu mă duc pe topogan. Ce asta? Mă duc pe topogan, cum se dă și ăștia. Ia uite, na. Eu mai vreau pe topogan. Haide să ne dăm. Chiar dacă ne aruncăm în cap, nu contează, că e bine și așa. Așa, deci, oameni buni, prieteni, după 50 de episoade, deci că Minecraft, după 50 de episoade de serie de Minecraft, ce vreți să ne jucăm? Ce vreți să ne jucăm? Eu nu mai știu. Adică, de fapt, o să mă gândesc eu la un joc pentru că nu pot să vă aleg dacă nici eu nu știu jocurile. Nu vreau de aici. Eu n-am supărat pe nimeni, sper că nu se speri pe mine acum, că eu n-am supărat pe nimeni. Nu am supărat pe nimeni. Dacă n-am supărat pe nimeni. Pe nimeni, adică. Eu n-am supărat pe nimeni. Să mă bag aici. Gata, nu mai pe așa. Ia, poți să iau asta? De unde? De unde iau aia? Ia, mă, de unde iau? Nu mai pot. Mamă. Nu e, mă, e swing game-ul ăla normal. Dar la ocoane că la păpușă, la jocurile cu păpușa nu era așa înainte. Da, nu știu de ce. Cred că e o copie de-a lui Swing Game. Mamă, am fugit. Nu s-a fost mai repede, parcă. Nu-i corect! Ei, pam. Ia, așa, gata. Frate, nu pot. Așa. La 2. Fratelo. Gata. Așa. Aici este ăla care știu eu să-l fac foarte bine. Data viitoare o să, adică o să fac un short în care o să mă joc în viața reală Squid Game, doar că decât jocul acesta. Pentru că eu am cutia Squid Game acasă și na, că nu o să plec acasă atunci. O să... Ia, mă concentrez. Dacă mă concentrez, cred că pot să-l fac. Înainte puteam. Bam. Ok. Bam. Ok. Și ultima... Nu! Era la final și mi-era frică să nu pierd. Dar acum trebuie să-l fac din nou. Ok. Nu făceam așa, mă sperii. Nu, uite, vedeți, dacă nu mă las-o. O să pierd. Mamă, dacă pierd, încheia episodul, să știți. Frate, dacă pierd la jocurile astea, eu închid episodul, frate. Frate! Hai să fac și pe asta repede. Dai.
repede ca să faci pe ăla. Mamă, la limită. Și ultimul. Repede, frate. Frate! Oh, nu. Nu. Hai, mă, frate. Ok. Nu uitați să dați like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, vă pup!